În video de astăzi vă voi prezenta imagini și vă voi povesti lucruri interesante și curiozități pe care le-am văzut în Vietnam. Tunelurile care au adus victoria vietnamezilor în războiul cu Statele Unite, cafeaua de nevăstoică, lichiorul cu șerpi, religia mamonii în zilele noastre și potop de motociclete. Toate acestea le veți vedea în video de astăzi. Populația Vietnamului este de aproape 100 de milioane de oameni și alcătuiește 1,25% din populația Pământului, clasându-se pe locul 15 printre țările lumii după numărul de locuitori, având o densitate de 317 locuitori pe kilometru pătrat. Comparați cu Moldova, care are 97 de oameni pe kilometru pătrat, și România, care are 84 de locuitori pe kilometru pătrat. Speranța de viață în Vietnam este de 75 de ani. Cafeaua. Vietnamul este unul din cei mai mari exportatori de cafea din lume. Cafea nu era în Vietnam. Coloniștii francezi au adus planta de cafea la mijlocul secolului al XIX-lea și au început să o cultive. Acum, Vietnamul se luptă cu Brazilia pentru primul loc în lume la cantitatea de cafea produsă. În Vietnam a fost inventată cafeaua solubilă. Dar în primii ani, pentru că țăranilor vietnamezi le era interzis să scoată boabe de cafea de la locul de muncă, fiind curioși ei să bea cafea, au găsit boabe în excrementele nevăstuicii de Vietnam. Le-au spălat și le-au consumat, descoperind că are un gust deosebit de bun. Aceasta se datorează faptului că nevăstuica mănâncă de pe arbust cele mai bune boabe și apoi, în intestinele ei, se întâmplă procese chimice care dau un gust special cafelei. Azi, fermierii țin pe plantații și aceste nevăstuici, care de la sfârșitul lui octombrie până în februarie, mănâncă de cam 2 sau 3 ori pe săptămână doar cele mai bune boabe de cafea. Oameni speciali au de mers distanțe mari în căutarea excrementelor ca să colecteze cele câteva boabe de cafea, care apoi vor fi vândute cu $3.500 americani în kilogram, iar în Londra, o ceașcă de cafea de aceasta poate costa până la 50 de lire sterline. Iată așa arată nevăstuica vestită care produce cafeaua și iată aici și materia primă. Wow! Thank you! You have your... Iată așa, cadouri, am primit noi cafea care este produsă de studentele noastre. Vietnamul este de asemenea și cel mai mare exportator mondial de nuci de caju. Începând cu 2018, Vietnamul exportă peste 38% din caju din lume. Deci asta înseamnă 2/5 și este în valoare de aproape $3 miliarde. Astea sunt nuci de caju foarte bune. Vinul de șarpe este un alt lucru interesant în Vietnam. Este un lichior obținut în Vietnam prin punerea unui șarpe întreg într-o sticlă sau borcan cu vin de orez sau alt alcool de cereale. Se lasă apoi să stea câteva luni și se adaugă uneori ierburi și condimente pentru gust sau pentru a masca mirosurile urâte. În unele cazuri se adaugă și alte animale, precum scorpioni, insecte, șopârle sau chiar și păsări mici. Toate aceste animale sunt recunoscute de medicina chineză ca având proprietăți medicinale. Este posibil uneori ca șerpii să supraviețuiască în sticlă luni de zile. În anul 2013 a apărut un raport despre o femeie chineză care a fost mușcată de mână după ce un șarpe a sărit dintr-o sticlă de vin unde fermenta de 3 luni. La aproximativ 7 km de capitala Hanoi se găsește satul Le Mat, unde există numai puțin de 100 de ferme de șerpi, printre care 2 sunt mari.
și acolo șerpii sunt incubați și sunt folosiți pentru alcoolul acesta, lichiorul acesta de șarpe și pentru carnea de șarpe care se consumă în Vietnam. În fiecare zi, cam 1000 de călători vietnamezi și străini vin în satul acesta pentru a încerca delicatesele locale. Majoritatea acestor șerpi sunt cobre. Hai să vă arăt puțin ce mănâncă vietnamezii, cum mănâncă ei. Iată cum suntem la o cină în Vietnam. Foarte obișnuită cină. Deci iată un lucru interesant care noi nu avem. Sunt foile de orez. Hârtie din orez, așa eu o numesc. Deci prima dată trebuie să o ungi așa puțin prin apă, acolo e apă. Dai puțin prin apă, după ce ai dat-o prin apă, pui în farfurie. Și următorul lucru, iată, iau fel de ierbă care idei nu am cum să numesc ele. Unicul lucru ce am recunoscut aici a fost varza, dar varza de acum nu mai este. Iată, vedeți, niște frunze de pe copaci, idei nu de pe careva copaci. Așa le pun aici. Niciun fel de iarbă, de asta n-am văzut la noi la Moldova, n-am recunoscut niciuna care să fie în partea noastră a lumii. Asta pare că e urzică, sau parcă ar fi urzică sau, nu știu, sau busuioc, dar nu, nici urzică, nici busuioc. Iată, asta nu știu ce-o fi, este urât, poate că eu pun prea mult, nu știu. O să vedem, doar că o să... Așa. După ce pui asta, pui o bucățică de carne, asta e carne de porc, da, asta e carne de porc, iată așa. Deci un fel de plătite vietnamez acum ies aici, plătite vietnamez, da. Mai pun o bucățică, ceapă și după ce am pus ceapa, între timp s-o muiat hârtia asta și trebuie să o... Ei m-au învățat cum trebuie să o strâng, gata, să o încleie de farfurie, nu, să desclei. Așa. Ai toate părțile și apoi o strângi, mai greu să primește. Am emoții. Că se primea foarte bine până am. Așa, gata, o strângem bine. După care acum sos, aici sunt fel de sos, iată este unul acela, nu prea îmi place, este l-a luat Alexei, dar nu prea îmi place, asta e iute, asta pur și simplu iute și e bun. Și... Că sunt un fel de tăiței din orez. Aici de soia, sos de soia, orez cu carne, un fel de carne prăjită, foarte ușor. Și uitează cum mănânc orezul cu bețișoarele astea, nu se primește la noi. Da, și mai avem și ceai, ăsta e un ceai special vietnamez. Thôi ăn bún với lại bò xào củ hành. Bún với lại cái chấm này. Motocicletele. Cu o populație relativ mică, Vietnamul se plasează pe locul 4 în lume la numărul de motociclete după India, China și Indonezia. Motocicleta este ușor de cumpărat, ușor de parcat, ușor de condus. Oriunde vei vedea foarte multe motociclete, bărbați și femei, tineri, chiar și copii conduc bine și îndemnatic motociclete. În orașul Ho Chi Minh City sunt 10 milioane de motociclete, exact cât este populația orașului alcătuită din 8 milioane de rezidenți și 2 milioane de non-rezidenți. Unii au și câte 2 motociclete. Sâmbătă seara, orașul Ho Chi Minh se transformă într-un potop de motociclete, de la apusul soarelui și până la miezul nopții. Motocicletele merg pe șosea, merg pe trotuare și se face impresia că este imposibil să traversezi strada. Totuși, când vrei să treci, motocicliștii te vor lăsa și sunt atenți. Motocicletul poți să dormi. S-a pornit lavina! Bă, leleu, ne dau jos de picioare! Wow, wow, wow!
Gura mea, suntem șocați de dumneavoastră. Să vă vedem prima pe motocicletă. Dar eu încercam să-i spun lui fratele păstor că nu, zic, nu cu motocicletă, nu se poate. Când mă uit la zona mea deja se urcă pe el. Vietnamul este foarte bogat în floră. Aproximativ 16% din speciile de floră și faună din lume se găsesc în Vietnam. Și asta așa de mare este bambus aici. Ați mers la pescuit cu bățul acela de bambus? Vă s-a părut mare? Cu bambus? Ați văzut cât înălțime are bambusul. Deosebit de mic. Bă, Leon, nu mai pot. Acum despre orașul Ho Chi Minh. Așa se numește cel mai mare oraș din Vietnam. Capitala este Hanoi, dar capitala ca și număr de locuitori este pe locul 2. Anterior, orașul Ho Chi Minh se numea Saigon, de fapt și până azi unii îl numesc așa. A fost numit Ho Chi Minh de către guvernarea comunistă în cinstea lui Ho Chi Minh, care pentru vietnamezi este un fel de Lenin. De altfel, și corpul nesuflețit al lui Ho Chi Minh este păstrat într-un mauzoleu în Hanoi, precum este al lui Lenin păstrat în mauzoleu de pe Piața Roșie din Moscova. Ho Chi Minh s-a născut în anul 1890 într-o localitate din centrul Vietnamului. La naștere i s-a dat un alt nume, dar apoi și-a luat pseudonimul Ho Chi Minh, care înseamnă aducător de lumină. În tinerețe s-a angajat ca și bucătar pe un vas maritim francez și a călătorit în multe țări ale lumii. Avea o dorință mare ca țara lui să fie eliberată de sub dominația franceză. În timpul primului război mondial se afla în Franța și a luat legătură cu comuniștii francezi. A fost impresionat de marxism și de ideologia comunistă și mai ales de revoluția bolșevică a lui Lenin. La sfârșitul primului război mondial a venit în Vietnam și a condus lupte în urma cărora comunismul a fost instaurat în partea de nord a Vietnamului. În timpul reformei agrare din 1953 până în 1956, aici, în locul ăsta unde a fost instaurat comunismul, au fost omorâți 172.000 de proprietari de pământ, după ce au fost declarați chiaburi. Ca să-și scape viața, mulți copii și-au acuzat părinții fals în judecată și părinții lor au fost omorâți. Vietnamul de Sud a rămas liber și a fost foarte anticomunist. Statele Unite au sprijinit Sudul și apoi a urmat războiul din Vietnam, care a luat viețile la 5 milioane de vietnamezi și 58.000 de soldați americani. În cele din urmă, americanii au cedat. Odată cu venirea comuniștilor din Nord, peste 1 milion de ostași oficiali din Sud au fost trimiși în lagărele de reeducare, unde ziua erau supuși la munci silnice, iar seara erau îndoctrinați cu marxism. În jur de 500.000 de oameni au murit când încercau să scape cu bărcile pe mare. Președintele Ronald Reagan a dus mai târziu tratative cu guvernarea comunistă și a răscumpărat un număr mare de prizonieri cărora le-a fost oferit refugiu în SUA. Azi vietnamezii locuiesc în peste 100 de țări ale lumii. În fiecare an, companii din Finlanda aduc cu avionul lucrători din Vietnam ca să culeagă pămușoarele din păduri. Vedeți mai multe lucruri interesante despre Finlanda în filmul care îl găsiți aici pe canal. În Vietnam, oamenii se referă la Ho Chi Minh numindu-l unchiul Ho. Poza lui este pe fiecare bancnotă. Banii se numesc dong și $1 american face cât 24.000 de dong. Când vietnamezii nu pot rezolva o problemă altfel decât cu bani sau cu mită, atunci ei spun la figurat că vor apela la ajutorul unchiului Ho, a cărui imagine este pe bani. Rețeaua de tuneluri Cu Chi este situată la aproximativ 60 de kilometri la nord-est de orașul Ho Chi Minh. Acesta este un labirint extins de tuneluri subterane care se întind până la graniță cu Cambodgia. A fost construit în 25 de ani, din 1948, în timpul războiilor împotriva francezilor. Tunelurile acestea au servit ca mijloc de comunicare între sate și i-au ajutat pe vietnamezi să se ascundă de cercetașii soldaților francezi. Rețeaua aceasta de tuneluri a fost extinsă apoi de soldații Viet Cong. Cine sunt Viet Cong? Sunt comuniștii din Sud, partizanii comuniști din Sud.
Și rețeaua aceasta a fost extinsă pe o suprafață de 250 de kilometri în timpul războiului din Vietnam. Prin urmare, a devenit rețeaua aceasta una din părțile importante ale strategiei trupelor de luptă Vietcong și, de asemenea, a devenit casă pentru mii de soldați. Pentru că americanii aruncau multe bombe, tunelurile acestea erau cea mai sigură cale de a se ascunde de atacuri. În ianuarie 1966, aproximativ 8.000 de trupe americane și australiene au încercat să distrugă tunelurile Cu Chi. După ce avioanele au aruncat o cantitate mare de bombe în regiunea junglei, trupele au căutat inamicul, dar au fost în mare parte fără succes, deoarece majoritatea forțelor comuniste dispăruseră în rețeaua de tuneluri subterane. Un an mai târziu, aproximativ 30.000 de militari americani au atacat regiunea de lângă graniță cu Cambodgia după ce au auzit informații despre rețea de tuneluri inamice acolo. După atacurile cu bombardamente și distrugerea câmpurilor de orez și a zonelor din jur cu junglă, le-au distrus cu erbicide puternice, au venit tancurile, au mers buldozerele americane și totuși au crezut că au distrus tunelurile. Dar au trebuit să alunge câteva mii de locuitori de acolo și mulți dintre ei au fost refugiați civili. Trupele nord-vietnameze și Vietcong au revenit însă înapoi în câteva luni de la măturare, iar la începutul anului 1968, deci peste 2 ani, ele au folosit tunelurile acestea Cu Chi ca și bastion în asaltul lor împotriva Saigonului. Din lipsă de armament, soldații vietnamezi foloseau orice ca și armă și au pus multe curse extrem de periculoase care se găseau în junglă, în case. Unii soldați puteau să cadă în gropi în care erau străpunși cu țepușe de bambus. Alții se trezeau sub un coș din care cădeau scorpioni sau șerpi venenoși peste ei. The more hurt you get, and it's rolling, so that means it's holding from leg until head on side. Means spin in both sides. So if you shock, it hit to your face, and if you toe, it hit to your chest. Look, see that? And the other side, the same. Yes. Door trap. Everybody, sir, be careful. The front door right here. Okay? This trap would hang on the ceiling, connect with the front door. So, soldier, 2 hand holding gun. How can they open the door? Exactly, they kick the door, and after they kick the door, the trap falling down. See that? And if you do nothing, 2 parts of this trap come to your body. But if you do something with the gun, you hold on your hand, right? And you just stop, sorry, upper part only. And when you stop upper part, the separate one, lower one, is swing up. Gone. But during the war, we put it under a deep hole for 3 or 2 meter deep. So when you fold your leg in, Nó xuống lần sau nó lên kìa. Đó, So, giống như look. cá vậy đó. this same height with your ankle right here. If you try to take this out, you get more hurts around. So when you hit this one, only one choice. You bring the whole thing home like this. After that, you cut your leg from here. And you can keep that whole thing as a souvenir. Nobody like this souvenir. Armata americană a pregătit un grup special de soldați numiți șobolani de tunel, care aveau misiunea să pătrundă în tuneluri ca să identifice capcanele și să caute căi pentru distrugerea lor. Pentru acesta erau aleși cei mai scunzi soldați din armata americană. Ei trebuiau să împiedice acțiunile soldaților vietnamezi, dar nu prea au avut succes. Suntem în o tabără unde erau tunelurile la Vietcong, armata asta vietnameză în războiul din Vietnam. Și iată aici este ceea ce mâncau ei. Mâncau rădăcina la un copac cu, nu știu ce e asta. Nuts. Cu Nuci spermate. Și ceaiul lor.
Asta era toată mâncarea lor. Da. Asta este rădăcina de copac. Copacul se numește manioc. Și atunci în tabăra asta Ôi, đóng cửa. erau tunelurile. O stau și mâncau rădăcina la copacul ăsta cu nuci. Așa arată rădăcina care am mâncat-o de la copac. Vietnamul este una din cele 5 țări comuniste existente actual în lume și ateismul este ideologia promovată. Totuși, religia joacă un foarte mare rol. 73% din populație sunt adepți ai diferitor religii populare specifice doar acestei țări. Există multe religii care inițial au fost mișcări populare împotriva coloniștilor francezi. Liderii au folosit elementul religios și în cele din urmă s-au format curente religioase. Oamenii se închină diferitor spirite și spiritele strămoșilor decedați sunt venerate până în a 5-a generație. Odată pe an se întâlnesc toate rudele ca să se închine spiritelor morților la o masă comună, astfel crezând că vor avea parte de binecuvântare din partea celor morți. Caodaismul are 7% din populația țării și această religie, care este tânără, a apărut în anul 1926, nici 100 de ani nu are, ei consideră drept zei pe Buddha, pe Confucius, pe Iisus Hristos, pe Jeanne d'Arc, pe Victor Hugo, chiar pe Ho Chi Minh. Argumentul pentru așa de multe zeități este că dacă cazi în dezgrația unui zeu, te poți duce la altul. Unele religii populare au zeificat și pe Lenin, pe Stalin, pe Mao Zedong. Primele 2 porunci din Decalog spun așa: Eu sunt Domnul Dumnezeul tău, care te-a scos din țara Egiptului, din casa robiei, să nu ai alți Dumnezei afară de mine, să nu-ți faci chip cioplit, nici vreo înfățișare a lucrurilor care sunt sus în ceruri, sau jos pe pământ, sau în apele mai de jos decât pământul. Să nu te închini înaintea lor și să nu le slujești, căci eu, Domnul Dumnezeul tău, sunt un Dumnezeu gelos care pedepsesc nelegirea părinților în copii până la al 3-lea și la al 4-lea neam al celor ce mă urăsc. Și mă îndur până la al 1000-lea neam de cei ce mă iubesc și păzesc poruncile mele. Cu excepția creștinilor, aproape toți vietnamezii, indiferent de credință și religii, chiar și atei, se închină spiritului Tang Tai, despre care cred că oferă prosperitate. Statueta acestui spirit poate fi văzută în case, în magazinele mici, în magazinele mari, în farmacii, oriunde. De obicei, lângă statuie se pun și niște lumânări sau fructe. Astfel, oamenii cred că spiritul acesta le va aduce prosperitate. Este un fel de mamona la care s-a referit Domnul Iisus Hristos când a spus: nimeni nu poate sluji la doi, sau va urâ pe unul și va iubi pe celălalt, sau va ține la unul și va nesocoti pe celălalt. Nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui mamona. Creștinii alcătuiesc 9% din populația Vietnamului. Cei mai numeroși sunt catolicii, care alcătuiesc 7% și au venit prin misionari portughezi. Apoi, creșterea numerică a catolicismului s-a datorat colonizării franceze. Protestanții în Vietnam alcătuiesc 2 milioane de credincioși și numără peste 100 de confesiuni. Cea mai mare confesiune este Christian and Missionary Alliance, care numără până la 1.400.000. Misionarul de la Christian and Missionary Alliance a venit din Statele Unite aici în anul 1911. Fiind inițial o activitate misionară, Christian and Missionary Alliance a devenit confesiunea cea mai mare în Vietnam. Azi există 2 asociații care comunică puțin între ele. CMA Vietnam de Sud au 1.200.000 de credincioși. Cei din Nord au între 150 și 200.000 de credincioși. Cel mai mare succes în evangelizare, protestanții îl au la cele 54 de grupuri etnice din țară și diferite triburi. Astfel, la 400.000 de locuitori ai tribului ED, 50%, adică fiecare al doilea, este creștin. Baptiștii numără aproximativ 100.000 de credincioși în Vietnam și sunt împărțiți în 14 uniuni și asociații. Vietnam Baptist Convention numără 20.000 de credincioși care studiază Biblia folosind materialele și metoda inductivă. Ne-am bucurat să avem o graduare pentru studenții care au absolvit institutul Precept aici în Vietnam. Bisericile de casă sunt foarte răspândite în Vietnam. Pastorul Henry conduce o asociație de 300 de biserici care au în medie câte 100 de membri.
dar cele mai mari au și câte 400 și câte 500 de membri și se găsesc în regiunea Hmong. În Vietnam există multe biserici de casă. Iată aici intrarea la o biserică de casă, inscripția. Aici este pastorul Henry, un om deosebit. Oamenii vin cu motocicleta. Welcome people. Welcome precept, urban precept. To the church. So how big is your church, Pastor Henry? Huh? How big is your church? Oh, this is small church. More churches. Yes, it's in one place. Small church, but Oh, it's a small in church. Vietnam, in Vietnam we have more than 300 churches like this. You mean got your the association? House Only churches, your yeah. association? Yeah. Your association, Yeah, you yeah. have 300 of house churches like this. Yeah. And About one church in the among Vietnamese about 50 member to 100 member, but in Mauritania, Hmong people we have 300, 400 member. so one church. the smallest is, Yeah. I mean from and fifth, among 100? Hmong they have a big church, a big building, and So- a lot of the member to come. What is on an Sunday. average number of a church? Average number. I think average church in Vietnam about 100 member. About this church, house church, about 100 members. 100 member. But in in Vietnam, we have 100 member, just only 30, 40 people get there on Sunday. That means about 1/3 will come on Sunday. I see. Come on Sunday, so worship. Acesta este pastorul Henry și iată oamenii vin cu motocicletele așa la biserică. Numai decât aici se descalță toți la intrare. Aici se pregătește masa. Uitați-vă aici, oamenii dorm, o cameră este ca să doarmă. Și de tot ce au. Biblioteca aici. Motocicleta toți, stă înăuntru. Și ne ridicăm pe scări la 2-lea etaj. Acolo acum merge sesiunea. Dar ca să înțelegeți, asta e tot și au oamenii aceștia. Tên của Phaolô là có một đời sống làm vinh hiển danh Chúa, giàu sống. Там пауза, Vasile face masaj. Cu 220 de volți. Sportul este practicat pe larg de vietnamezi. Dimineața de vreme, oamenii ies în parcuri și practică diverse sporturi sau fac gimnastică. Iar unii practică dansurile ca și sport. Poți vedea cele mai interesante metode de gimnastică, cum ar fi cu evantai. Suntem dimineața la ora 6:30 și iată, așa fac exercițiu vietnamezii dimineața. Învață dans. Radu, îți place? Artele marțiale sunt populare și cea mai populară este Taekwondo. Trin, care este studentă la Institutul Biblic Precept, practică de 40 de ani, de la vârsta de 6 ani. Și la clubul ei se antrenează 120 de ucenici, dintre care 8 sunt copii adoptați de ea. La sala unde duce antrenamente, locuiește cu copiii adoptați și tot acolo a instalat și un atelier de producere a echipamentului și a uniformelor de taekwondo. Și tot acolo găzduiește biserica de casă pe care a plantat-o și o conduce. Ne-am bucurat să vizităm școala ei, să încurajăm sportivii și să ne rugăm pentru ei.
Vasily is my trainer, my instructor. So in his club, he started to study the Bible. Mâncarea în Vietnam este foarte diversă și gustoasă. Cea mai răspândită este supa pho, care are carne de vită sau porc sau pește sau creveți. Are de asemenea și niște tăiței de orez, dar foarte multe plante aromate care îi dau un gust plăcut. Vietnamezii o mănâncă dimineața tare, o mănâncă la prânz, o mănâncă seara, le place cam tot așa cum ne place nouă moldovenilor zeama. Chiar mi se pare mai mult. Noi, de exemplu, nu mâncăm zeamă dimineața la dejun, dar ei o mănâncă și la ora 4 dimineața. Mâncarea lor nu e prea condimentată, spre deosebire de cei din India, dar totdeauna pe masă este piper iute și alte condimente care pot fi luate după gust. Vreau să vă arăt varietatea de fructe care este în Vietnam. Iată, asta se numește doriani. Așa arată înăuntru. El e foarte gustos, dar miroase urât. Când am venit prima dată în Vietnam, am văzut la hotel era scris interzis să intri în hotel cu fructul ăsta. Dar la gust e foarte gustos. Mai este unul care se aseamănă cu el. Mă vedeți, ăsta are gimpe așa. Dar mai este un alt fruct, iată aici ea, care se numește jackfruit. Și el seamănă, dar nu miroase ca acela. Altele care au, iată, astea nici măcar nu știu ce este asta. Știi, Radu, ce asta? Nu, asta nu știu. Ce? Asta în Nepal îi zice sorefa, dar nu știu de ce, nu știu cum se numește aici. Asta e fructul dragon fruct. Apoi măr din lapte, iată acela e măr din lapte. Idei n-am ce este fructul de alături, mangostine așa de mari, bucuri. Idei n-avem, deci foarte multe fructe care nici măcar nu le știm cum se numesc fructele astea. Can I taste? I'll make it. Taste. Fructul ăsta este pomelo. Mango sunt foarte diferite, vedeți aici un fel de mango, apoi alt fel de mango. Astea sunt mangostine, gustoase mangostine. Se numește lici și iată așa, ia coaja asta și deosebit de gustos fructul ăsta. Celălalt tot posibil un fel de lici, dar este diferit la gust. Au și struguri, bineînțeles, nu sunt ca cei din Moldova, pe departe, nu sunt ca cei din Moldova. Papaya. Asta este papaya. Vietnamezii mănâncă cu bețeșoare și sunt foarte îndemnatici, până acolo că pot mânca câte un bob de orez așa. Oamenii sunt de statură mică și sunt slabi. În toată călătoria aceasta am văzut numai un singur om obez. Altfel, ei toți arată foarte bine. Nu știu, lucrul acesta se datorează posibil mâncărilor, posibil faptul că ei sunt foarte muncitori. Mai au un obicei foarte interesant vietnamezii. Când vine amiaza, ei dorm. După ce mănâncă, dorm o oră și apoi lucrează. Se scoală dimineața tare, apoi la prânz dorm o oră și apoi continue. Așa în Vietnam se vând pe stradă mielci care oamenii îi cumpără și apoi îi mănâncă. Radu Glendarencu. Ce e asta, Radu? Raz sistoasă. Meu. La încheiere, vreau să vă invit să vă rugați pentru lucrarea Precept în Vietnam, pentru toată lucrarea Evangheliei în Vietnam. Rugați-vă pentru studenții care au absolvit sau care învață la Institutul Biblic și mai ales pentru cei din tribul Hmong ca să poată propovădui Evanghelia și oamenii din tribul lor să creadă în Domnul Iisus.
De asemenea, rugați-vă și pentru începerea unui nou grup la institut. Pastorul Henry dorește foarte mult ca toți oamenii să învețe bine a spune Evanghelia și să fie o trezire spirituală în țara aceasta, să ne rugăm toți pentru protecția creștinilor, pentru situațiile dificile prin care au de trecut unii și ca să rămână tari în credință și să fie curajoși în propovăduirea Evangheliei. Abonați-vă la site-ul acesta ca să puteți privi și filmul pe care îl voi face din Cambodgia, unde ne îndreptăm în curând.